În urmă cu o lună am început procesul de a da o nouă viață acestor plante de citrice. Toate erau în acest stadiu. Erau toate fără frunze, erau toate cu un substrat de cea mai proastă calitate, un substrat necorespunzător. Nu au fost îngrijite în modul cel mai corect. Plantele au intrat în stres, au aruncat toate frunzele și erau oprite. Nu vreau să mai intre în vegetație. Dacă nu facem nimic, dacă nu intervenim să facem ceva la plantele noastre de lămâi, le vom pierde. Ce trebuie să facem? Să redevină într-o lună de zile ca și această plantă să reintre în vegetație. De multe ori ne aflăm în această situație. Plantele noastre de citrice, de lămâi, încep să piardă frunzele, rând pe rând, astfel încât rămâne fără vegetație. Nu mai reușește să intre în vegetație, încearcă firav să facă câțiva muguri, dar vedem că nu se mișcă, nu începe să intre cum trebuie în vegetație. Trebuie să știm în primul rând că problemele vin de la aparatul radicular. Ceea ce se întâmplă aici la rădăcini se reflectă în partea de sus a plantei. Deci dacă nu avem substrat corespunzător, dacă observați, acest substrat are mușchi, ceea ce îmi confirmă faptul că este apă stagnantă. Vedeți că apa nu reușește să dreneze, nu reușește să se scurgă în mod corespunzător. Ceea ce trebuie să facem este să schimbăm pământul. Am aici un lot de aproape 100 de plante. Cele pe care le vedeți aici nu am început încă procesul de schimbare a substratului. În partea asta am plante care deja au intrat în procesul de recuperare. Toate au avut aceeași problemă, un substrat necorespunzător. La toate aceste plante am schimbat substratul cu un substrat specific citricelor, pH 5,5-6. Dacă pH-ul nu este corespunzător, plantele noastre de citrice nu reușesc să se hrănească, nu reușesc să-i reintre în vegetație. Substratul trebuie să fie un substrat de calitate drenant. În cazul în care plantele noastre ajung în această situație și nu facem nimic, cu siguranță ele nu se vor reprinde. În niciun caz nu fertilizăm în acest moment când plantele sunt intrate în stres după ce au aruncat frunzele. Încercăm cât mai repede posibil să schimbăm acest substrat. Am început acest proces de schimbare a substratului. Unele dintre ele deja au intrat în vegetație și rând pe rând le dau la o parte în funcție de cum intră în vegetație. Trebuie să știți că răbdarea este și cheia succesului în recuperarea plantelor. Nu știm exact cum își intră în vegetație, nu știm exact când reușește să intre în vegetație. Sunt plante care intră mai rapid, care au avut mai multă energie acumulată în partea lemnoasă, energie suficientă să repornească. Celelalte plante, deși vouă dacă vi se întâmplă să reintre în vegetație puțin mai târziu, nu este nicio problemă. Înseamnă că trebuie să dăm mai mult timp plantelor. În momentul când plantele noastre au reintrat în vegetație, putem să începem cu o fertilizare lejeră. Le mai las câteva săptămâni să am mai multe plante intrate în vegetație, după care voi face această fertilizare. Fiind în situație de stres toate aceste plante de citrice, ca de altfel poate aveți și voi acest caz, schimbați substratul, dar atenție la udări. Nu trebuie să ținem niciodată apă stagnantă în tăvița de sub ghiveci, după cum vedeți aici nu sunt tăvițe. Udăm doar atunci când substratul este puțin uscat în suprafață, în acest caz. Această plantă nu este încă de udat,
vedeți că încă este umezeală. Controlăm întotdeauna cu degetul să simțim umezeala dacă este sau nu prezentă. Trebuie să știm că umiditatea începe să se evapore din partea de sus în partea de jos. Deci dacă aici simțim puțin umed, înseamnă că undeva la mijloc este umiditate suficientă. Putem încerca și controlând greutatea substratului, a plantei în general. Udând în exces, putem să creăm un stres ulterior, astfel încât plantele să nu reușească să reintre în vegetație. Problemele care apar la plantele noastre de citrice, la plantele noastre de lămâi, vin de aici. De ce se întâmplă în ghiveci? Din cauza unui substrat necorespunzător, din cauza noastră pentru că nu îl udăm în modul corect, ori îl facem să sufere de sete, ori îi dăm prea multă apă și îl înecăm. Înecând planta, lăsând apă stagnantă în tăvița de sub ghiveci, putrezesc rădăcinile, planta se oprește, intră în stres și nu mai repornește. Își ține multă rezervă în partea lemnoasă pentru a putea reporni. Dar dacă nu facem o schimbare, dacă nu schimbăm substratul, nu va reuși să repornească. Procurăm substrat specific citricelor, se găsește foarte ușor, se găsește pe internet, se găsește la Dedeman, în florării, în centre specializate. Substratul specific citricelor are un pH cuprins între 5 și 6,5. pH-ul optim pentru o creștere sănătoasă a plantelor de citrice. Substrat bun îl găsiți la Dedeman, marca Agro. L-am folosit și am văzut că este bun. Înainte de a schimba substratul, udați bine substratul, cazul în care substratul este uscat. Scoateți planta din ghiveci, eliberați tot pământul de printre rădăcini, cu grijă să nu stricați rădăcinile care încă sunt bune. Puteți elimina din rădăcinile eventual putrezite, după care vă procurați un dezinfectant pentru a dezinfecta rădăcinile, un dezinfectant fungicid pe bază de cupru. Faceți o diluție nu concentrată, nu foarte concentrată. Eu fac o linguriță la 10 litri de apă. Sau pur și simplu, dacă nu aveți posibilitatea să achiziționați acest fungicid, puteți foarte bine să faceți o dezinfecție cu usturoiul. 3 căței de usturoi la 5-6 litri de apă, tocați mărunt, amestecați bine și lăsați planta pentru 5-10 minute în acea soluție. Dacă rădăcinile sunt foarte bine dezvoltate și considerați că nu este suficient loc în ghiveciul actual, puteți să treceți la o măsură mai mare cu 2-3 cm, nu mai mult. Atât din punct de vedere estetic, dar și al sănătății plantei nu este bine un ghiveci foarte mare. Substratul în exces poate să facă din nou să putrezească rădăcinile. Ghivecele le schimbăm treptat. Odată la 3-4 ani de zile schimbăm substratul și totodată și mărimea ghiveciului. Cum putem să ne dăm seama dacă mai este ceva de făcut pentru lămâiul nostru, dacă mai are șanse? În primul rând, trebuie să verificăm dacă scoarța este vie, dacă planta este vie. Cu unghia, foarte ușor, zgâriem, iar imediat sub suprafața scoarței trebuie să vedem un verde foarte deschis, un verde sănătos, un verde viu. În schimb, dacă nu reușim să zgâriem cu unghia, dacă culoarea este maro închis, nu mai este nimic de făcut. Înseamnă că toată planta este uscată. Deci nu are rost să ne amăgim și să reînviem o plantă care este moartă. Reînviem o plantă care așteaptă să fie reînviată.
Dacă avem lăstari, părți de crengi care sunt uscate, care s-au retras, începând din partea exterioară a plantei, acelea le eliminăm, iar unde am făcut tăietura, pentru a nu avea o dezhidratare majoră a plantei, este bine să izolăm cu mastic cupric, atât cel cumpărat, cât și cel făcut în casă. Rețeta masticului cupric făcut în casă este foarte simplă: 100 ml de aracet, o linguriță de oxid de cupru și 2 lingurițe de ulei de măsline sau ulei de floarea soarelui. Amestecăm bine și aplicăm pe aceste răni. După ce am schimbat substratul, după ce am făcut partea exterioară, după ce am eliminat toate aceste crengi uscate, udăm imediat, udăm substratul. Nu-l udăm cu jet puternic, lăsăm substratul să aibă timp să absoarbă încet apa. Udăm la prima udare, după schimbarea substratului, udăm foarte bine, de 3-4 ori, până ce iese foarte multă apă prin găurile de drenaj. După ce ne-am asigurat că tot acel substrat a ajuns să se umezească bine, lăsăm planta în pace și udăm doar atunci când este nevoie. Când ușor în suprafața substratului se usucă de la o udare la alta. Așteptăm 2-3 săptămâni, o lună și planta își va reveni. Anumite plante se trezesc la viață mai rapid, altele mai încet, în funcție de câtă energie avea în partea lemnoasă. După ce plantele noastre de lămâi intră în vegetație, la aproximativ 2-3 săptămâni de zile, în funcție și de câtă vegetație au, facem prima fertilizare, nu mai rapid. Deci țineți minte acest lucru, nu se face o fertilizare imediat. Substratul este nou, substratul are suficient materie nutritivă pentru plante, deci nu este nevoie. După 3 săptămâni de zile dăm un ajutor acestor plante, dar atenție, cu jumătate de doză. Fertilizant specific citricelor, dacă pe ambalaj este scris o linguriță la 2 litri de apă sau o doză, în cazul în care avem dozator, vom face la jumătate. Luăm jumătate din doza prescrisă și o punem la acel volum de apă. Plantele deja au fost într-un stres major. Acum ele încearcă să supraviețuiască. Să nu credeți că sunt foarte sănătoase în acest moment. Ele încearcă să supraviețuiască, încearcă să-și refacă vegetația, să-și refacă rădăcinile. Un surplus de fertilizant acum ar putea din nou să le aducă în stres și să le pierdem de tot. Deci vom fertiliza lejer și la fel cum este scris pe ambalaj. Nu exagerăm niciodată dozele. Întotdeauna când fertilizăm, nu fertilizăm cu substratul uscat. Niciodată, este regulă de bază la toate plantele. Mai întâi udăm substratul, ori cu o zi înainte, ori cu o jumătate de oră înainte. Doar după aceea ne pregătim fertilizantul și îl aplicăm la plante. După ce am făcut prima doză la jumătate, deci un fertilizant foarte lejer, vom trece la fertilizarea normală. Fertilizarea pe timpul verii, în august, și pe timpul iernii, decembrie-ianuarie, nu este indicat să se facă la plante. În acel moment plantele sunt în repaus vegetativ, nu vor folosi fertilizantul, iar fertilizantul se va depune în formă de săruri pe fundul ghiveciului. Eventualii lăstari crescuți pe tulpină îi eliminăm pentru a economisi energie atât de vitală a acestei plante. Nu are foarte multă energie ca să-și refacă toate frunzele, deci este bine acești lăstari să-i eliminăm. În cazul în care ajung ierburi în ghiveci, nu le lăsăm să crească.
Aici am exemplu cel mai clar că se poate, că orice plantă de lămâi este aproape imortală, dar trebuie să intervenim în modul corect și să avem grijă să nu le mai provocăm alte situații de stres, cum ar fi lipsa apei, excesul de apă, excesul de fertilizant. Acestea pot să le ducă în stres. Niciodată nu intră în stres din cauza unei lipse de fertilizant. O lipsă de fertilizant poate eventual să ne arate o îngălbenire a frunzelor, dar niciodată să ne arunce frunzele la plante. Posibil ca aceste plante să intre și în florescență în următoarele săptămâni. Dacă nu intră, nu este nicio problemă, cel puțin am reușit să rezolvăm o problemă foarte mare, acea problemă de a pierde plantele. Sper că este foarte clar și foarte ușor de readus la viață plantele noastre de citrice. Pentru întrebări și răspunsuri pe pagina de Facebook a canalului, doar acolo am timp să vă răspund și să analizăm plantele voastre. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!